Bună toată lumea, am vrut și eu să fac un clip, doar că nu mi-a filmat când am deschis Legendary Chest-ul și din el mi-a picat prințesa, bă! Și eu chiar o vroiam. Stați să deschidem și ăsta, Battle Royale și Bats. Așa, chiar vreau prințesa, de acum în Arena 7 o să ne pice poate Mega Knight-ul, dar e și prințul în Arena 7. Dar întrebarea mea e cum de e în Arena 7 și eu l-am aici. Nu știu, în fine. Dăm start la ăsta. Am așa. Aoleu, Tombstone. Așa, v-am arătat cărțile. Acum, haideți să trecem la 2000 de trofei și știți ce zic? Aoleu, mâncați-a jgorițat. N-am iat timp de... Mamă-i bot. Mă mâncați așa, la notă, să ți-l mănânc. Așa. Dacă nu știți ce face prințesa, ce asta ar fi cam imposibil, dă de la distanță, deci cam de pe pod. Stați să vă arăt. Mamă, ce am crezut că mi-a. De pe pod, de acolo. Este și ton. Este și ton la niște copii și nu vrea să recunoască. Las că vezi ce-ți fac. Este și ton la niște copii și nu vrea să recunoască. Te-am mâncat. Ești golan. Vreau să-mi vină din nou prințesa și cred că chiar îmi vine bine și nu cred. Chiar îmi vine. E foarte OP, deci foarte OP, cea mai OP. Unde am pus mâncați-și flețelul tău să ți-l mănânc. Probleme, hai ce o să fie foarte bine pentru mine că am Wizard-ul. Ce frumos era dacă te rege. Dar la ce sigur nu se așteaptă. Meu, nuga. N-am eu timp de probleme. Ori 2 elixir, mă. Șura ta. Nu? Să apărăm acolo. Deși tot la niște copii și nu vrea să recunoască. Știți, nu? Ei, Pizi, că le dau prințesa. Nu prințesa, nu pe el. Nu pe el, tata, nu pe el. Pe el îl rezolv așa. Pe la altul. Turnul ăla mare. Hai că trebuie să batem ăla așa. 6, 5, 3. Că mai aveam puțin. Îl băteam. În fine, plus 31. Ia! În fine, un meci destul de bun, zic eu. Arena 7. Mamă, îmi iau direct cancerul, îți dai să. Arena 7 nu durează, nu doar 300 de trofei. Arena 6 cât a durat? Deci de la 1600 la 2000 a durat 400. Eți că stați să mă uit. Cel mai mult, asta de la 0 la asta 300. A 400 până acum a 3-a.
36. Mai mamă, Mega Knight. Dacă vine la ăștia, ai băgat un Mega Knight. Păi, mamă, pe toți. Da, dacă bine. Asta e prinț, da? Și un naiba de lam. Dar acum să fim sinceri. Royal Host. Cancerul. Țac. Bun, hai să mai băgăm un meci. Ăsta e decul meu. Așa. Și de clan, ce cau mai dec? Dec. Șapte. Nu. Dec pentru una 7. Iată. Am 2008. Nu știu de ce păcat. 2008 trebuie să am. Drumul așa. Așa, bun. O să vedem noi ce facem. Și apoi băgăm o de-asta. Stai aici, gata, m-am enervat. Păi, da, eu am zis că-s cancer, dar nu, că las. Îți stric tot pușul tău. Baby Dragon și tot. Fuck off, tot switch-ul și pick-out-ul tău. Foaia atâta elixir. Nici nu mai am ce să fac, doar dacă bag așa și eu la fel mort. Efectiv sunt mort. Aoleu, m-am lăsat la 2000 de trofei. Nu? Cancel. Ce mă iau cu nervi. Împingem puțin în față pe prinț. Normal că va sta mai în spate. Hehe, check out my headshots. Slurp. Zim tu cum bați prințesa. Zim. Mamă, dar știi ce fac? Două prințese. Fute în gură cu pecaul tău. Șmecheră? Vino, dă în mine. Pam! Pam, pam, pam! Pam! Aoleu, te sparbă, grasule! Grasule, te sparbă! Te gama headshot! Ia! Pam, pam! Bum, bum, shakalaka! Bum, bum, shakalaka! Bum, bum, shakalaka!
Nebunii TikTok-ul. Așa. Am 2030. Așa. Nu, stai. Trebuie să pun aici asta. Aoleu, după trade-urile voastre. Adică noi să îi dăm. Noi să-i dăm asta. Sau că asta și noi sunt. Să nu. Bun. Bun. Da. Ăsta a fost și clipul. Ne vedem data viitoare cu alt joc. Pa, pa!